Faci poc? Faci poc? Scoate mâna din gură. Tu n-auzi? Tu n-auzi? Scoate mânuța din gură. Stai și tu în capul oaselor aici. Doar ai 6 luni. Și o zi. Apasă! Opa! Cine e acolo? Cine e acolo, tati? Ce dragă de te speriași? Hai că n-are chei. Da. Mama! Faci poc? Iar. Vezi că faci poc? Diana! Hello! Ce v-ați toate acolo? Ce v-ați toate? Hai! Aoleu! Aoleu! Ia fă tu poc! Aoleu! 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 Vezi că faci poc! Te-ai dat pe spate, Haide, mergem pa? Mergem pa, tati? Haide. Hai, fă cu mâna, pa. Pa. Hai. Hai, tati. Give me 5. Give me 5. Hai, tati. Hai. Bravo. Bravo, fetița. Haide. Haide, tati. Bravo. Hai. Pa. Pa, tati. Pa.